Salutare, doamnelor și domnilor! Astăzi, în episodul 2 din seria La Garaj, o să vă iau cu mine la muncă. Și anume, mergem să facem o verificare la o mașină. E o zi plină și la service avem foarte multe mașini, dar astăzi cred că va fi o zi interesantă și aș vrea să vă arăt și vouă cum procedăm noi și cum vom face o verificare pentru un client care ne-a apelat la serviciile noastre să verifice o mașină dintr-un parc auto. Clientul este din Suceava, este la a doua mașină cumpărată prin noi și vom merge să facem o constatare, să vedem despre ce e vorba. E o mașină interesantă, este vorba de un Audi 8 din 2012. Mașina are 102 sau 106.000 de kilometri. Prima oară când clientul mi-a spus treaba asta și mi-a zis ce scrie în anunț, eu l-am întrebat 100 și ceva de mii de kilometri pe care roată. Dar se pare că mașina are kilometrajul real. În urma verificărilor efectuate, mașina a avut un singur proprietar, cumpărată de nou din România, întreținută numai la reprezentanță. Foarte bine se prezintă pe hârtie. Mașina arată super bine și din poze chiar am rămas plăcut surprins. Să vedem acum dacă se și popă cu realitatea. Și o să vedem dacă îi dăm ok-ul să ia mașina sau e ceva ce ne pune pe gânduri și atunci nu îi mai dăm ok. O să facem verificarea asta împreună. Ce înseamnă asta? Eu când o să ajung la dealer am să vorbesc să iau cheia de la mașină și ceea ce voi descoperi eu, veți descoperi și voi în același timp cu mine. O să vedem, să o luăm toată la puricat, să vedem vopsea, să vedem starea mașinii, interior, exterior, tehnic și așa mai departe. Am și diagnoza cu mine, o să verificăm injectoare, să verificăm DPF. Mă rog, vorba vine, o să vă explic mai încolo. Asta cu verificatul injectoarelor și anume acele corecții nu spune chiar tot adevărul, dar îți dă un hint, îți dai seama dacă este vreo problemă acolo sau nu. O să explicăm într-un alt episod și care este situația cu aceste corecții și să vedem care este situația cu mașina asta. Personal sunt foarte curios, vă zic sincer, chiar sunt foarte curios, pentru că m-a surprins cât de bine arată mașina, mai ales în poze, cât de bine s-a prezentat și în istoric. Chiar sunt foarte curios să o văd și să o evaluăm, să vedem dacă mașina este ok, nu e ok, ce nu ne place la ea, că cu siguranță o să găsim și lucruri. Deja am văzut ceva în poze la scaunul șofer, sunt niște urme, ok, nu ne așteptăm să găsim o mașină perfectă, fără discuție, vorbim totuși de o mașină de 13 ani, dar trebuie să-i spunem toate detaliile acestea, tot ce nu mi se pare ok, chiar și cel mai mic detaliu, dacă are, nu știu, o zgârietură la un scaun sau la piele și așa mai departe, la tapiseria de piele, fără discuție va trebui să înștiințăm clientul și să-i spunem toate aceste detalii. De ce zic că nu ne așteptăm să fie o mașină perfectă, dat fiind și vârsta pe care o are? Nu trebuie să fim absurzi. Noi am văzut încă din istoric, mașina are elementele vopsite, bara spate, nu mai știu, parcă mai era ceva, dar nu mai țin minte, cred că un bandou lateral sau ceva de genul ăsta. O să vedem la fața locului. Ideea e care este. E normal ca o mașină să aibă elementele vopsite, mai ales dacă vorbim de o mașină de 13 ani. Aici e o discuție destul de lungă, lumea se sperie, mamă, are un element revopsit, ce ne facem? E normal să aibă un element revopsit. Gândiți-vă în felul următor. E foarte greu să ții mașina țiplă într-un oraș cum e București. O mai găsești zgâriată în parcare, o mai găsești patinsă pe aici pe acolo. Chiar nu ai ce să faci. Din punctul meu de vedere, foarte greu să menții mașina ok. Uite, să vă dau un exemplu. Eu, acum vreo 10 ani de zile, am cumpărat o mașină de la un proprietar și după ce am cumpărat mașina, acesta m-a sunat să-mi spună să merg la un service să-i schimbe bara față. Și eu nu am înțeles, da? De ce trebuie să fac asta? Pentru că el avea o constatare făcută, a fost un incident în trafic și deja făcuse amiabil, a făcuse toate actele necesare pentru a comanda bara respectivă și am fost să schimb bara.
că serviciul deja comandase bara respectivă și vopsise și așa mai departe. Și de ce am rămas uimit? Pentru că bara de pe mașină nu avea nimic, avea o împulsătură într-un colț, ceva foarte, foarte minor, adică ceva la care chiar nu te aștepta să schimbi bara, dar așa a decis asiguratorul împreună cu cei de la service și atunci evident că s-a schimbat piesa respectivă. Asta nu înseamnă că mașina a avut un accident grav sau că... Și de ce v-am spus povestea asta? Multă lume se sperie când aude, aoleu, a avut bara schimbată. Nu e nimic de speriat, trebuie doar să verificați, să vedeți dacă nu a fost într-adevăr implicată într-un accident grav, dacă nu au fost schimbate și alte elemente, faruri, radiatoare. Și aici, din nou, nu este neapărat o regulă că mașina a avut un accident grav și a fost afectată structura de siguranță. Nu e o regulă. Mașinile se mai lovesc, se mai ating, doar se repară, nu este absolut nicio problemă. Tocmai de asta vă spun că nu trebuie să vă speriați când vedeți în anumite rapoarte și sume foarte mari că s-au revopsit sau s-au schimbat anumite piese. Trebuie să faceți o investigație mai amănunțită și să vedeți într-adevăr ce s-a întâmplat acolo. Eu, sincer, foarte rar mă aștept să găsesc o mașină mai veche de 4-5 ani, deși oricum nici vârsta nu are importanță. Că poți să ai mașină nouă de la 0 km și peste o săptămână să o bagi în service că te-ai trezit cu o zgârietură care nu mai iese la polish sau ceva chiar mai grav, o atinsătură și așa mai departe. Asta vă zic că nu trebuie să ne speriem, trebuie să vedem într-adevăr ce s-a întâmplat acolo și să studiem problema. La mașina despre care vom vorbi astăzi, într-adevăr și din punctul ăsta de vedere arată foarte, foarte bine, dar am mai avut surprize. Nu vă bazați în totalitate pe rapoartele pe care le găsiți pe internet, pentru că trebuie să faceți și o verificare amănunțită. Spre exemplu, la audio de astăzi va trebui să vedem DPF-ul dacă este ok, filtrul de particule, să vedem dacă turbina lucrează în parametri optimi, să vedem dacă mașina are pierderi de ulei, de antigel. Antigelul din V-ul motorului e o problemă destul de cunoscută la motoarele astea de 3.0. O să vorbim la fața locului și de chestia asta. Adică e bine să vă faceți un checklist. E adevărat, foarte important să faceți o investigație în primă fază, să apelați la un raport pe net, să vedeți istoricul mașinii și plecați de acolo și vedeți mai departe ce s-a întâmplat. Dar să nu vă speriați, pentru că dacă mașina, spre exemplu, a fost făcută cu piese a fost reparată cu piese de o bară, spre exemplu, a fost reparată la reprezentanță, e star, poate să apară în raport o daună în partea frontală a mașinii de aproximativ 6, 7, 8.000 de RON chiar. Deci, dar nu înseamnă că mașina a avut un accident grav. Dacă, spre exemplu, mașina a avut senzorul de ACC, care este în bară, dacă acela a fost afectat, aceea este o piesă foarte, foarte scumpă. Deci dacă a fost schimbată, nu înseamnă că dacă are o daună de 10-15.000 de lei frontal, înseamnă că mașina a fost daună totală. Nu. De asta vă zic, nu trebuie să ne speriem, dar trebuie într-adevăr să verificăm cu atenție și trebuie să avem mare grijă, pentru că într-adevăr riscul de a lua o țeapă este destul de mare. Din păcate încă se fac tot felul de lucruri care, din punctul meu de vedere și nu numai, nu sunt ok, dar nu ai ce să faci, trebuie doar să cauți și să studiezi într-adevăr foarte bine mașina pe care vrei să o cumperi, ca să fii ferit de probleme. Acum, așa cum am spus de atâtea ori, le-am spus și clienților, așa cum am științat și cum l-am înștiințat pe acest client care a apelat la noi, asta nu este o garanție că el, după ce îi vom da ok-ul, el, după ce va cumpăra mașina respectivă, o să fie problem free. Nu poate nimeni să-ți garanteze. Repet, vorbim de o mașină de 13 ani, vorbim de una 8, o mașină foarte complexă, pe electronică, mașina e pe perne, adică vă dați seama că totuși vârsta până la urmă spune cuvântul. Până acum recunosc că am avut noroc, toate mașinile pe care noi le-am verificat și unde am dat ok-ul la client să cumpere mașina respectivă, nu au avut probleme. Chiar acest client din Suceava este a doua oară apelează la noi pentru a-i verifica o mașină, dar repet, nimeni nu vă poate garanta. El poate să cumpere mașina aia să fie super ok
și în drum spre Suceava, Doamne ferește, se întâmple să aibă vreo defecțiune, un senzor sau Doamne ferește. Nu ai cum să preîntâmpini chestiile astea. Asta înseamnă o mașină second hand. Gândiți-vă, chestiile astea se întâmplă și la mașini noi. Spre exemplu, mașina în care mă aflu a fost achiziționată de nouă. E o mașină destul de veche, e vorba de un Citroen C2. Probabil că o să facem o prezentare mai încolo și pe canal dacă e cineva curios. Mașina asta este cumpărată de nouă. A fost mașina mamei mele și țin minte și acum la 4-5 zile după ce am achiziționat mașina s-a aprins check engine-ul. Nu a fost nimic de panică, a fost un senzor, nu a fost nicio problemă, s-a rezolvat, s-a întors la service, imediat s-a rezolvat. Dar ca să vă faceți o idee, culmea, check engine-ul ăla s-a aprins atunci și atât. De 21 de ani eu n-am mai văzut becul ăla aprins niciodată în bord la mașina asta. E mașinuța mea de zi cu zi cu care îmi fac treaba și este minunată pentru oraș. Noi acum o să ne îndreptăm către dealer și de acolo o să continuăm să vă arăt și vouă mașina și să o verificăm împreună și să vă faceți și voi o idee cam ce costă o astfel de verificare, cum se face o astfel de verificare, o chestie care probabil într-o oarecare măsură puteți să o faceți și voi și vom vedea despre ce e vorba și în ce stare este mașina de azi. Și am ajuns la dealer, am luat cheița, hai să vedem despre ce e vorba. Aici este mașinuța și să vedem cum se prezintă. Totul pare că arată foarte ok. Liniile sunt ok. La portbagaj. Janta aici este puțin zgâriată, dar asta o să intrăm noi în detaliu un pic mai încolo. Momentan facem așa un view al mașinii să vedem în ce stare se prezintă. Oricum, la o mașină de 13 ani vechime, repet, nu trebuie să fim foarte pretențioși, că oricât de multe chinui să ai grijă de aia, e normal că mai apar mici zgârieturi, mici evenimente și așa mai departe. Exact ce vă ziceam de zgârietură. Aici se vede că are o zgârietură. Dar în rest, la prima vedere, mașina se prezintă foarte bine. Chiar arată foarte ok, îmi place. Se și vede că la ușa de la pasager a fost revopsită, chestie pe care noi nu am găsit-o în istoricul de care vă ziceam. Deci de asta vă spun, ca să nu, exact cum spuneam, nu vă bazați 100% pe istoricul online și pe ce găsiți pe internet, pentru că s-ar putea să nu se pupe tot timpul cu realitatea. Dar, repet, nu este ceva grav. Ia să vedem și interiorul. La prima vedere arată foarte, foarte bine. Foarte bine, considerând vârsta mașinii, chiar arată foarte bine. Plasticele, pe aici nu văd zgârieturi, mai ales pe ornamentul ăsta. Foarte ok. Volanul, uzură normală, nu a fost revopsit, se vede că este original. Șezutul, la fel, de la scaun, arată foarte bine. Da, aici avem într-adevăr o mică uzură, dar nu este nimic grav, eu zice că e normal. Bolsterul ăsta arată incredibil de bine, ce înseamnă o piele de calitate. Și se vede că nu a fost revopsit sau este pielea ei, originală din fabrică, care se prezintă extraordinar de bine la prima vedere. Să vedem și în spate. Spate la fel, totul e ok. Aici nu-mi dau seama, este ceva întărit aici în partea asta. Aici cred că s-a vărsat ceva. Ia să vedem dacă... Da, aici s-a vărsat ceva pentru că pielea este tare. Se vede că nu este moale ca în restul șezutului, deci probabil aici, cine știe, a fost vărsat un suc ceva sau cafea. Această consolă arată foarte, foarte bine. Cotiera se prezintă foarte ok. Acest lemn
Foarte ok, nu e zgâriat, foarte mic zgârietură, se prezintă într-o stare foarte ok. Să vedem și portbagajul. Portbagaj electric, iată și preșurile mașinii. Aici nimic care să ne ridice la prima vedere vreun semn de întrebare. Roată de rezervă. O raritate în ziua de azi să vezi așa ceva. Totul se prezintă foarte ok. O să-l punem noi la loc mai încolo. Ia să vedem și în spate, partea cealaltă. Din nou foarte ok aici, o mică zgârietură. Eu sunt foarte atent la detaliile astea pentru că trebuie să-i arătăm clientului toate aceste mici defecte. Chiar dacă sunt nesemnificative, dar trebuie omul să știe de ele pentru că așa e normal. Aici șezutul arată super ok. Spătarele scaunului arată bine, nu sunt zgâriate, nu sunt lovite cu picioarele. Aici sunt niște mici urme, de astea ies la un detailing. Și îmi place că totuși mașina nu a fost aranjată de vânzare. Adică ok, a fost spălată, curățată, dar nu clar îi trebuie un detailing. Și o va schimba. Dar o să-i facem și un detailing, pentru că noi la Evo Car Services, exact așa cum v-a spus și colegul Gabi, ne ocupăm de tot. Acesta este scaunul pasagerului. Din nou este foarte puțin murdar aici pe șezut, dar nimic grav. Nu este nimic vărsat sau nimic. Este pur și simplu pielea murdară. Ceea ce se rezolvă exact așa cum am spus cu un detailing. Bun, și am ajuns și la partea de motor. A trebuit să închid puțin că nu puteam cu o mână să scot acel capac. Ia să vedem cum se prezintă acest motor. Este un motor de 3 litri diesel de 250 de cai putere, cod motor CMH. Este foarte asemănător și cu celelalte coduri pe care le găsiți pe multe mașini din grupul VAG, cum ar fi CRC-ul de pe Touareg, cum ar fi CDUC-ul de pe Audi A4 sau A6 și așa mai departe. Și ne uităm noi să vedem dacă găsim ceva ce să ne sperie. Și cred că dacă ne uităm acolo jos, dar nu văd eu bine, va trebui după ce închid filmarea să mă uit un pic mai atent, s-ar putea să avem o mică scăpare de ulei la semeringul de la folie de aici. În rest, prima vedere se prezintă foarte ok. Văd că pe la injectoare este totul curat, pe la capacul motorului totul este curat, în partea asta cealaltă la fel. O altă chestie care îmi place foarte mult la mașina asta, iar da, eu sunt unul dintre acele persoane, foarte mult îmi place că motorul e murdar. Din punctul meu de vedere, motorul trebuie să fie murdar. Ok, că vom curăța aceste capace sau acel capac, ok, asta putem, dar eu personal, mie așa îmi place să văd motorul, mai ales când verific o mașină să fie motorul murdar, pentru că pot să-mi dau seama de anumite scurgeri pe care el poate să le aibă și atunci mi este mult mai ușor să îmi dau seama unde este problema și dacă, mă rog, este o problemă. Dar în cazul ăsta totul pare super ok. Chiar în afară de acel semering de jos care nu este în niciun caz o avere și asta oricum este o problemă cunoscută la toate motoarele astea, chiar nu este ceva notabil la prima vedere. Sigur, va trebui într-adevăr să mă uit și cu mai multă atenție, trebuie să mă uit și în V-ul motorului, atenție, deci la motoarele acestea trebuie să verificați. Uitați-vă în V-ul motorului, puteți să băgați o lumină chiar de la telefon pe aici, exact în partea asta, și să vedeți dacă cumva acolo se află antigel. Și dacă acolo găsiți antigel, asta înseamnă că trebuie dată jos toată admisia și schimbate garniturile de la răcitorul de EGR, pentru că acolo o să vă piardă antigel. Și este o problemă foarte comună la motoarele astea, la tot ce înseamnă 3.0 din generația asta, cele cu 2 și chiar cele cu 4 lanțuri. Acest motor are 2 lanțuri de distribuție ca fapt divers. O să-l pornim acum să vedem dacă distribuția se aude. Motorul nu a fost pornit, e rece, ceea ce e un lucru bun, dar atenție, la motoarele astea se aude și la cald. Cum puteți faceți verificarea? Dacă mergeți să vedeți o mașină cu un astfel de motor, rugați proprietarul să nu o pornească, motorul să fie rece, o porniți, lăsați-o să meargă cam 10-20 de minute, dacă îi faceți o tură cu ea, o opriți și după aia porniți-o din nou peste vreo 10-20 de minute. Pentru că aceste motoare și la cald se aude zgomotul de distribuție.
Nu este un capăt de țară, dacă se aude un zgomot scurt de o secundă, nu este un capăt de țară, puteți să mai mergeți cu mașina 20-30.000 de kilometri, dar va trebui să luați în calcul să faceți distribuție, iar costurile se ridică destul de mult, în sensul în care se poate ajunge la o sumă de 2-3.000 de euro minim. Sunt foarte multe garnituri de schimbat, e foarte multă muncă, motorul trebuie dat jos, distribuția este în spate și nu se poate efectua cu motorul pe mașină. Haideți să-i dăm și o cheie să vedem dacă este cazul și aici de zgomote suspecte. Și așa se stă la volanul unui Audi A8 D4. O să luăm toate comenzile, toate butoanele, toate dotările pe care mașina are, trebuie să le verificăm pe toate, să ne asigurăm că totul funcționează. Ia să vedem, perdeluța funcționează, senzor de parcare e ok, camera de mașarier că este ok. Acum se vede cum se vede pentru că portbagajul este deschis. Nu se aud zgomote dubioase la ecranul de la navigație, la acest MMI. Ba, sau... Da, nu e nimic îngrijorător. Și oricum văd că merge cursiv, se deschide cursiv, nu se împiedică, să zic așa. Scrumierul original Audi, foarte frumos. Nu pare că a fost folosită, sau dacă a fost folosită, a fost curățată foarte bine. O mică uzură pe cotiere, dar din nou nimic grav. Este perfect normal. Ce frumos se deschide torpedoul ăsta, capitonat, cum se făceau mașinile odată. De asemenea, vă recomand să turați motorul pe loc, chiar să dați așa puțin o mică talpă, dar nu foarte tare, pentru că, mai ales dacă motorul e rece, dacă distribuția este într-un stadiu avansat de uzură, se va auzi și pe accelerație foarte, foarte puțin. Ia să vedem dacă e cazul și aici. Nu este cazul, deci pe distribuție stăm bine. Momentan. Nu va scăpa oricum nici mașina asta, are 100.000 de kilometri, așa cum am spus și mai înainte, kilometrajul este real, dar probabil în jur de 200.000, 150-200.000, depinde foarte mult și cum se merge cu mașina, pentru că dacă este alergată, atunci va începe și mai repede să sune lanțul la pornire. Dar la prima vedere totul este ok. Noi acum o să luăm și diagnoza, să o punem pe mașină, să verificăm. O mașină cu o dotare interesantă. Nu avem o sonorizare opțională. Mi se pare că mașina asta venea cu Bang & Olufsen, dacă nu mă înșeală pe mine memoria. Dar este foarte frumoasă combinația asta de culori înăuntru. Îmi place tare, tare mult cum arată. Și chiar este o mașină care îmi place foarte mult cum se prezintă, mai ales pentru vârsta ei, și știu că m-am repetat de multe ori, dar trebuie să luăm în considerare acest lucru. Nu trebuie să avem așteptări de mașină nouă de showroom. Sigur, dacă e să o luăm la puricat, și aici mai sunt niște mici semne de uzură, dar una peste alta este super, super ok. Aceste butoane arată bine, nu văd zgârieturi pe aici, unde aceste materiale sunt foarte, foarte des atinse, să zic așa. Foarte, foarte ok. Lemnul la fel. Arată super bine, nu e zgâriat. Acest piano black arată incredibil de bine. Chiar arată incredibil de bine. Acum îl văd și eu mai cu atenție. Că exact așa cum am spus, mașina o verificăm împreună. Deci ceea ce vedeți voi acum pe filmare este la prima verificare, să zic așa. E primul ochi. Și eu văd împreună cu voi aceleași lucruri. Aici se vede foarte, foarte puțin, dar nu este nimic grav, se poate repara, dar în rest se prezintă foarte bine. Hai să, dacă tot suntem la partea asta, să ne uităm la anvelope. Anvelope Bridgestone de vară, DOT 2022, discurile de frână arată foarte bine, janta are mici zgârieturi pe aici, plăcuțe de frână are. Ia să vedem și pe față. Deci tot DOT 2022, aceeași anvelope.
Discurile sunt ok. Trebuie văzute și pe înăuntru. Acestea au zără un pic mai mare, cele pe spate pare că au fost schimbate. Plăcuță de frână are. Motorul sună impecabil. Adevărat că la kilometrajul ăsta farurile de asemenea arată super ok. Nu sunt mătuite. Vorbim totuși de nava Amiral de la Audi, care chiar e o mașinuță foarte, foarte interesantă. Da, să vedem aici aceeași poveste. Mici zgârieturi pe jante. Anvelopele toate 3 până acum sunt la fel. Văd 2022. Anvelope de vară. Anvelopele sunt aproape noi, au foarte puțini kilometri. Bine, dat fiind faptul că s-a circulat atât de puțin cu mașina asta, nu pot zic că mă miră. Și în spate avem aceeași poveste. Janta asta cred că e cea mai întreagă dintre toate. Aici mai avem o zgârietură. Aici trebuie să vedem de ce nu se deschide acest capac. Ori se deschide din interior și sunt eu prost. Ori s-ar putea să avem o problemă. Să descoperi chiar prima problemă. Ia să vedem noi de ce nu se deschide acel capac. Și este o problemă pentru că noi la service am schimbat inclusiv la Q5 din 2023 am schimbat acest motoraj de aici. Da, nu merge. O să studiez un pic mai încolo problema să văd de ce, dacă fac eu ceva greșit sau nu. Da, asta este prima parte. Mă duc să iau diagnoza și să ne apucăm un pic de studiat și mai în detaliu interiorul și revenim. Ca tot suntem la partea de detalii, să mai verificăm și geamurile, să vedem dacă sunt ale ei. 2012, Audi original, 2012, 2010, dar aici s-ar putea să fie normal că aceste geamuri nu trebuie să ne sperie, nu înseamnă că a fost schimbat. E un lucru normal la mașinile de acest gen. 2012, 2011 și 2012. Da, aceste gemulețe din spate mici este normal să aibă câteodată alt an de fabricație față de celălalt mașinii sau față de chiar restul geamurilor. Se întâmplă, am văzut chestia asta la mai multe modele de A8. E un lucru normal. De asemenea, am rezolvat și enigma cu acest capac. Pur și simplu trebuie apăsat mai tare, că eu apăsam încet, nu mergea, dar cu un pic de forță, exact ce ziceam, e ok. Deci, da, la prima vedere, mașina se prezintă foarte ok. M-am uitat și în V-ul motorului este uscat, motorul se prezintă foarte bine, acel semerin cred că a fost schimbat și nu a fost curățat acolo, dar asta nu înseamnă că este un lucru rău. Radiatoarele arată foarte bine. M-am uitat și pe dedesubt, mașina arată foarte bine. Urmează să punem diagnoza pe mașină și să facem o probă de drum, să vedem cum se prezintă și la mers. Așadar, suntem la bordul A8-ului. Am testat absolut toate funcțiile, scaunele răcite, încălzite, perdeluțele laterale, luminile ambientale, sistemul de sunet, aerul condiționat. Totul funcționează. Se vede că mașina este top de top. Avem inclusiv night vision. Dar sunt și câteva părți mai puțin plăcute, spre exemplu butonul ăsta de închis și de încuiat și descuiat ușile. Foarte ieftin. Dar normal, toți mai au scăpări. Am ajuns la partea de diagnoză, am scanat toate modulele, avem 3 erori. Aici avem o eroare pe Comfort System Central Control Module. Asta cred că este o eroare falsă, probabil mașina l-am dat, a fost mult timp nemișcată sau a rămas fără baterie, nu este nimic grav. Mai interesant este eroarea pe care o avem pe suspensie. Și anume, dacă intrăm aici la Level Control și o să citim eroarea, avem Function Shut Off Active. Dacă avem această eroare și avem și eroare în bord, eu am testat, suspensia se ridică, coboară, totul este în regulă, nu e nicio problemă. Dar
Dacă avem eroare în bord și avem și eroarea asta pe diagnoză, nu este nimic de panică. E vorba de un releu din portbagaj, costă vreo 100 și ceva de lei, acela mai face figuri și poate să vă dea eroarea asta. Dar în rest nu este nicio problemă, deci nu avem de ce să ne facem griji. Iar aici la fel mai avem o eroare falsă pe partea de Comfort System, Central Module, nu este nimic grav, de asemenea terminal 30 sau nu are nicio treabă, nu e nicio problemă. La motor, de asemenea, lucrurile stau foarte, foarte bine. Nu avem nicio eroare și dacă intrăm pe valorile în timp real, haideți să ne uităm un pic la injectoare, să vedem un pic cum se prezintă. Și o să vedem aici că acestea sunt brici. Era de așteptat la numărul ăsta de kilometri, nici nu aveam alte așteptări. Injectoarele au corecții super, super ok, nu este nimic, absolut nimic îngrijorător, totul e perfect aici. De asemenea, dacă pe aceste valori, mai ales la mașinile din grupul VAG, corecțiile sar de 1 și un pic, atunci trebuie să vedeți un pic ce se întâmplă acolo. Posibil să fie injector sau mai grav, posibil să fie o supapă. Atenție mare că am avut și astfel de probleme. Iar de asemenea să aruncăm un ochi și la DPF, mai exact ne interesează presiunea diferențială și ne interesează când și-a făcut ultima oară o regenerare. Așa. Au rămas bifate și injectoarele, dar nu e nicio problemă. Și ce avem aici? Avem o presiune diferențială de 6, iar mașina ultima regenerare a făcut-o acum 236 de kilometri. Deci și filtrul de particule este în stare super ok. Avem de asemenea pe el o încărcare de 12 grame, ceea ce este foarte, foarte ok, din nou raportat la numărul acesta de kilometri, adică ultima regenerare pe care a făcut-o acum 236 de kilometri. Da, este totul brici. Urmează să ieșim într-o mică probă cu ea, să vedem dacă totul este ok, dar mai mult ca sigur că nu cred că are ce surpriză să rezerve. Este totul exact așa cum ar trebui să fie. Exact așa ar trebui să arate o mașină de vârsta asta, vândută, o mașină corectă. Chiar o mașină care se prezintă foarte, foarte bine. Nu e o mașină aranjată, nu e, nici măcar detailing nu s-a făcut la mașina asta. Deci asta nu e neapărat un lucru bun sau rău, depinde cum vreți să vedeți problema, dar mi-a plăcut foarte, foarte mult cum a fost o mașină nearanjată, să zic așa, de vânzare, ceea ce mie unul îmi place să văd. Așadar, asta a fost verificarea de astăzi al acestui Audi A8, o mașină foarte corectă, o mașină foarte cinstită. Deja i-am dat ok-ul clientului, clientul deja a sunat la parc, la dealer și a confirmat că mâine vine după mașină, nu mai are răbdare și îl cred. O mașină super, super, super ok, nu am mai cuvinte de laudă am pentru modul în care mașina s-a prezentat și a fost întreținută. Acum, prețul ei este un pic mai mare față de ce găsiți pe piață, dar prețul este de asemenea foarte bun raportat la kilometri pe care mașina îi are. Dacă o să căutați un astfel de exemplar în Germania, la kilometrajul pe care mașina aceasta l avea, prețul ei va fi mult mai mare. Deci a fost o ofertă foarte corectă. Ce mai este important de reținut este faptul că nu trebuie să vă entuziasmați la prețuri mici când găsiți astfel de mașini, pentru că e adevărat că o astfel de mașină poate să reprezinte o bucurie foarte mare, o mașină de lux, o mașină mișto, plină de dotări cu tot felul de jucării și gadgeturi pe ea, dar se poate transforma foarte repede într-un coșmar. Este o mașină cu o întreținere destul de scumpă, este o mașină cu un impozit destul de măricel. În București este undeva la aproximativ 2900 sau 3000 de lei la motorul acesta de 3 litri. Deci de asta vă spun că trebuie să luați în calcul și aceste lucruri. Pentru că prețul de achiziție, chiar dacă este unul foarte mic și vă puteți entuziasma că v-ați luat o mașină care a costat în jur de 100 și ceva de mii de euro și vă luați cu 14-15 mii, se poate transforma rapid într-un coșmar dacă mașina nu e întreținută.
și sunt destul de multe elemente care pot să pice care pot să se defecteze. Vorbim de perne, vorbim de compresor, vorbim de distribuție, care este până la urmă un consumabil, un injector care la asemenea e destul de scump, adică sunt niște costuri ridicate pentru a întreține o astfel de mașină. Dar acum mai ține și de noroc, exact așa cum am spus. Eu, din punctul meu de vedere, sunt ferm convins că clientul în următoarea perioadă, cred că chiar până la sfârșitul anului, cel puțin până la sfârșitul anului, nu va avea niciun leu de băgat în ea. Și revizia a fost făcută acum o lună sau ceva de genul ăsta, deci super corectă mașina, chiar super ok. Sigur, noi am recomandat pentru liniștea lui, mai fă o revizie când ajungi în Suceava, pentru că să știi tu că ai pus tu uleiul care trebuie și este totul în regulă. Cam atât pentru azi. Sper că v-a plăcut acest material, sper că vă va ajuta acest material și dacă vreți să mai vedeți astfel de postări pe canal, scrieți în comentarii. De asemenea, dați un like și un subscribe la canal ca să creștem și noi cât mai repede, să sărim de 100.000. Salutare, numai bine!